găsit, stimați prieteni! Eu sunt Victoria Dobândă și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Interviul Săptămânii. În ultima perioadă am tot auzit elevii, studenții, că întâmpină anumite dificultăți ce țin de lecțiile online. Astăzi aflăm de la Vlad Gonciar dacă într-adevăr a fost așa. Bună ziua, Vlad! Bine ai venit! Salut, Victoria! Așadar, lecțiile online. Cum te-ai adaptat? A fost mai greu, mai ușor? În cadrul lecțiilor online, la început a fost mai greu pentru că trebuia să ne adaptăm la nouă situație din cauza la epidemie, însă pe parcursul carantinii totul a fost bine, nu am întâlnit dificultăți, adică tot a fost normal. Din punctul tău de vedere, aceste lecții sunt eficiente? Depinde de profesor, adică în unele cazuri sunt lecții în care sunt eficiente și chiar poți să înveți ceva, însă dacă profesorul nu este bine pregătit, lecțiile nu sunt interesante pentru elevi și astfel duce ca elevii să nu fie atenți la oră și deja lecțiile nu mai sunt eficiente. În această perioadă de pandemie, în carantină, care a fost lucrul care ți-a lipsit cel mai mult? Totuși, în această perioadă de pandemie, lucrul care mi-a lipsit cel mai mult a fost discuția față în față cu profesorii, pentru că este un lucru foarte important pentru ca profesorul să țină un oarecare punct în care vede elevul ce face la oră, ce îmi scrie, cum el este implicat în oră, însă când ești online nu este totul atât de clar, pentru că cineva stinge camera, nu pornește microfonul, nu se conectează la timp la ore și adică chestia asta nu este bine. Adică, nu se văd reacțiile, mimica exact, persoanei. Nu se vede mimica pentru că nu este pornit. Mulți refuză să pornească camera, însă în ultimul timp administrațiile școlii cer ca elevii să deschidă camera, iar dacă nu deschizi, ești eliminat din conferință. Tu preferi învățământul la distanță sau cu prezență fizică? Eu prefer mai bine prezența fizică în școli din cauza că are eficiență mult mai mare. În cadrul lecțiilor poți să manifestezi mai mult, poți să vezi profesorul față în față, poți să discuți cu colegul în orice moment în cazul în care ai nevoie pentru a întreba o chestie legată de oră, evident. Și poți să întrebi profesorul fără nicio problemă. În cazul online este și chestia că mulți profesori încă nu s-au adaptat, nu doar prin tehnică, dar și nu sunt adaptați la cum corect să facă lecțiile online și asta este o chestie care nu ar trebui să se întâmple. Că tot ai pomenit de tehnică. Referitor la telefon, tabletă, calculator, ai întâmpinat careva carențe? Poate nu ai avut un calculator, de exemplu? Eu nu am avut probleme cu tehnica, deoarece părinții mei m-au asigurat cu tehnică chiar și înainte de pandemie, adică aveam un laptop și un telefon cu care mă foloseam în timpul lecțiilor online și mă conectam la ore și rezolvam deja și temele pentru acasă. Cum s-au descurcat unii colegi de-ai tăi? Au întâmpinat poate dificultăți ce țin de tehnică? Sunt colegi de mei care nu au avut nicio problemă în cadrul pandemiei, însă am avut cazuri când unii colegi de mei, fiindcă nu trăiesc în Bălți, dar în regiunile din apropiere, au avut probleme cu internet, dar și că nu aveau tehnică, iar părinții trebuiau să cumpere tehnică. Din câte am înțeles, au fost cazuri, nu doar în clasa mea, dar și în școală, când administrația a dat familiilor pe timpul învățământului la distanță tehnică și apoi a fost, îmi pare că, dat înapoi școlii. Însă am avut colegi care s-au descurcat fără anumite tehnică pentru că au folosit dispozitivele părinților până ei au avut posibilitatea să le cumpere un calculator cât de cât performant pentru a se putea conecta la ore. La fel, există situații când sunt familii cu 2, 3, 4 frați în care familia nu dispune de o anumită sumă de bani ca să le poată asigura cu mai multă tehnică și elevii trebuiau să folosească tehnica părinților, însă cu un singur sau două telefoane nu prea te poți conecta și elevii trebuiau să se
frații trebuiau să se rânduiască cu lecția ca să poată participa toți la o lecție, și adică dacă lecția era de 40 de minute, trebuia 10 minute un copil, 10 minute altul, ca cumva să poată reuși să ajungă să se conecteze la toate obiectele. Ce ai învățat din toată această perioadă a lecțiilor online? De exemplu, cum s-au desfășurat testele, evaluările? Pe toată perioada lecțiilor la distanță am învățat că trebuie să te descurci în orice moment, singur, fără a cere ajutorul. La fel, chestia cu testele a fost una interesantă, pentru că profesorii transmiteau de dimineață testele, iar noi aveam un timp, erau profesori care ne dau un timp anumit, de exemplu, până la sfârșitul orei lor, sau sunt care ne permiteau să transmitem până la sfârșitul zilei. Noi completam testele singuri, profesorii le făceau în așa mod ca să nu putem găsi răspunsurile în cărți sau pe online, ceea ce cred că a fost foarte bine. Testele au fost transmite în document Word sau alți profesori au găsit diferite site-uri în care încărcau testul și testul era pe un anumit timp, de exemplu 15 minute, erau pus 10 întrebări și la fiecare întrebare aveai un timp și până nu răspundeai la acea întrebare, nu puteai trece la următorul. Care au fost platformele pentru care s-au optat în învățământul online? Gen testele, pe care platformă se desfășoară? Testele, profesorii mei mi-au dat testele în TestMoz. Este un site interesant în care testele, dacă nu poți da de mai multe ori, pentru că trebuie să te loghezi cu numele tău și cu parola de la profesor, iar dacă totuși cumva reușeai să-l mai dai încă o dată și aveai deja primele întrebări, nu puteai să-l transmiți din nou pentru că nu știai răspunsul corect, pentru că dacă prima oară erau într-o ordine întrebările puse, a doua oară erau în altă ordine. Mereu adică schimbau ordinea. Altă platformă a fost platforma de la minister, studii.md, în care am avut toate testele, fișele practice și prin această aplicație noi am avut acces la lecții, temele de acasă, profesorii ne dau, era ca un fel de agenda, numai că în loc de format fizic, în format electronic. Ce mesaj ai transmite tu elevilor, studenților sau poate chiar și profesorilor în continuare? În cazul în care vom rămâne mai departe în lecțiile online, le-aș sugera elevilor să nu sperie amânarea examenelor sau bacului, pentru că ele o să fie, trebuie să fie. Nu trebuie să se lase cu hai mâine fac testul, dacă profesorul ți-a spus transmite în 40 de minute, transmite în 40 de minute, pentru că dacă tu nu transmiți, nu poate controla profesorul la restul clasei. La fel, aș vrea să spun elevilor că ar trebui să fie punctuali, adică să conecteze nu peste 15 minute după începerea orei și că ar trebui să-și conecteze chiar și camera. Iar profesorilor aș vrea să le spun că în cazul în care ei au probleme sau nu știu cum să facă o anumită chestie, au probleme cu Zoom-ul, cu tehnica lor, pot să ceară mereu ajutorul de elevi, pentru că mereu se va găsi o persoană care îi va ajuta cu plăcere. Mulțumesc, Vlad, că ai acceptat invitația noastră și te mai așteptăm și altă dată. Stimați prieteni, țin să vă amintesc că l-am avut în calitate de invitat în ediția de astăzi a emisiunii Interviul Săptămânii pe Vlad Gonciar, elev în cadrul instituției publice Liceul Teoretic Mihai Eminescu din Bălți. Aici ediția de astăzi a luat sfârșit. Până la noi întâlniri!